Hei, bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să vă arăt ce lucruri am mai găsit în ultima perioadă. Începem cu lucrurile de la H&M, de unde vreau să vă arăt în primul rând această fustă albă superbă. Ia uitați ce drăguță e. Este o fustă cu talie medie spre înaltă, căptușită. Închiderea se face aici în lateral cu un fermoar și avem și două copci suplimentare care să susțină închiderea. Are și un cordon cu închidere în litera D, așa. Fanta sau crăpătura de la spate este și ea destul de înaltă încât să permită un mers ușor. Este foarte, foarte frumoasă. Știți că se poartă atât florile cât și fustele albe, așa că avem aici două trenduri într-una. Și haideți să vedem cum vine. Ia uitați ce fain vine fusta. E superbă, efectiv. Crăpătura la spate. Aici în lateral, fermoarul. Și cordonul cu închiderea aceasta în D. Se așează foarte bine. Nu e transparentă. Avem căptușala până jos. Și bineînțeles să-l avem pe șiro cu noi. Următoarele produse pe care le-am cumpărat de la H&M sunt aceste bretele elegante pentru sutien. Primele sunt cu perluțe albe, iar acestea sunt cu pietre strălucitoare pe argintiu, foarte drăguțe. Iar în următoarele imagini o să vedeți și cum arată purtate. Am pus într-o parte breteaua cu perluțe, iar în cealaltă breteaua cu pietre. La Deichmann am găsit o pereche de șlapi foarte fain. Vi arăt așa odată, vin în cutia aceasta. Mărimea 36. Aceștia au fost la 50% reducere, i-am luat cu 64 de lei. Și arată așa. Vedeți ce culoare frumoasă au. Îmi place mult culoarea. Ia uitați ce verde frumos. Închiderea se face cu cataramele acestea. Sunt două catarame care se pot ajusta. Stai să-l scot și pe celălalt. Un verde superb. Sunt potriviți pentru sezonul de vară. Mi-au plăcut foarte mult pentru că au și aici talpa mai moale. Sunt confortabili la purtare. Eu intenționez să-i port la mare, dar nu numai. Vreau să-i port și așa, prin oraș, prin parc. Continuăm cu Bershka, de unde am să vă arăt mai multe produse. Haideți să începem cu acești pantofi sport cu platformă. Sunt foarte faini. Nu e prima pereche pe care o dețin din acest model. Îmi place foarte mult și am zis să fiu sigură că am de rezervă, așa că i-am cumpărat pe aceștia. Au fost la reducere de la 250 de lei la 160 de lei. Sunt negri. Avem odată lanțul acesta argintiu, care îi dă un aspect un pic mai drăguț, așa să zicem. Închiderea se face cu șireturi, iar platforma are undeva la 5 cm, 5-6 cm, cam așa. Foarte, foarte fain, iar mărimea pe care eu o port este 37. De la Bershka am mai cumpărat aceste cizme tip cowboy sau cowboy boots într-un alb murdar cu inserții argintii și ținte. Sunt niște ținte micuțe așa, pe toată suprafața lor. Tocul este dintr-un fel de plută și are undeva la 8 cm înălțime. Sunt foarte, foarte faine pentru festivaluri, atât pentru sezonul acesta, cât și pentru sezonul următor, toamna. Îmi plac foarte mult și haideți să vedem cum arată pe picior. Cismele sunt comode și se așează foarte bine pe picior. Poate e bine de știut că eu le-am luat cu o mărime mai mare decât port de obicei. Acestea sunt 38, iar eu port în mod normal 37. Acum puteți vedea cizmele și în viața reală. Am venit până la Kaufland și le-am pus așa. Am adus lângă mine lucrurile de la Stradivarius, unde am să vă arăt două genți. Prima este aceasta neagră, în formă de semilună. Este o piele sintetică. Închiderea se face cu un fermoar argintiu, foarte fain. Aceasta nu are buzunare interioare,
Ba da, are un buzunar interior cu fermoar. Credeam că n-are. Așa. Prețul ei a fost de 90 de lei, cu reducere de la 140 de lei și este foarte, foarte drăguță. Iar a doua, și ea tot în semilună, este aceasta roșie. Toarta, după cum se vede, e mult mai mică decât la prima. Pielea tot așa sintetică, închiderea asemănătoare cu un fermoar argintiu. Și să mă uit la aceasta, da, avem și aici un fermoar interior, mai micuț, buzunar funcțional, destul de încăpătoare, deși micuță, arată foarte fain, tot așa forma aceasta semilună și haideți să vedem cum arată așa purtate. Așa arată geanta neagră, să o punem un pic pe umăr să vedem cum vine, e super, place mult de tot. Și geanta roșie, vine și ea așa. Pe asta cred că aș purta-o mai degrabă în mână, dar haideți să încercăm să o punem și pe ea pe umăr. Da, stă, e foarte faină. Am găsit câteva lucruri foarte drăguțe și în New Yorker și o să încep cu ochelarii de soare. Uitați ce ochelari drăguți. Sunt aceștia roz, în formă de inimi. Foarte fain. Aceștia au costat 40 de lei. Metalul este auriu, dar e un auriu destul de drăguț, așa, nu foarte evident. Și vin foarte, foarte fain. Continuăm cu fusta aceasta albă cu aspect de in. Foarte, foarte drăguță. Este o fustă lungă, de lungime midi spre maxi. În talie avem un elastic care permite o ajustare foarte bună. Are o crăpătură în lateral, pe picior. Mie mi-a plăcut pentru că este o fustă foarte versatilă. Se potrivește atât la festivaluri, cât și la plimbări prin parc, ieșiri în oraș. În multe ocazii putem să purtăm o astfel de fustă. Se potrivește inclusiv cu cizmele pe care vi le-am arătat, cizmele acelea tip cowboy. Și aceasta a costat 130 de lei. A fost la preț întreg, dar mult prea drăguță să o ratez, așa că am luat-o așa. Iar mărimea este S. Așa arată fusta. Foarte fain se așează. Are crăpătura aici pe picior. Vine foarte bine cu cizmele de la Bershka. Ia uitați ce bine se așează. În talie vine perfect. Elasticul acesta se așează și el super. La spate nu avem nimic, nicio crăpătură. Perfectă. Al treilea produs de la New Yorker este cureaua aceasta lată, tip centură. Foarte, foarte minuțios lucrată la detalii. Stilul este cowboy western. Închiderea se face foarte simplu, prin perforațiile care se regăsesc pe toată centura. Așa. Cureaua este în mărime S și a costat 85 de lei. Haideți să așezăm acum centura. Să vedem cum vine cu fusta. Ia să vedem. O prind aici. Asta merg lăsate așa, dar nu știu dacă arată așa bine. Poate băgate mai degrabă aici și pus să sta la mijloc. Așa. Se poate pune în mai multe feluri, acum în funcție de preferință, dar probabil că așa arată cel mai bine în versiunea asta. La C&A am găsit la reducere o geantă foarte faină. Ia uitați ce bine arată. Geanta aceasta a costat 40 de lei și a fost redusă de la 160 de lei. Foarte fain prețul, dar nu doar prețul, ci și geanta în sine îmi place foarte mult. Este o geantă potrivită pentru birou, pentru facultate, pentru viața de zi cu zi atunci când avem nevoie de o geantă cu structură mai solidă, așa, să nu ni se șifoneze foile dacă avem ceva de rezolvat prin oraș. În interior, uitați cât de încăpătoare este. Avem și un buzunar așa în lateral, fără fermoar, fără nimic. Și în exterior mai avem două buzunare, unul aici în partea stângă, unul în partea dreaptă. Iar tortițele sunt cam așa, o putem ține în mână. Aceasta vine fără bretea de umăr, nici nu are nevoie, pentru că poate fi purtată foarte bine așa în mână.
Geanta merge purtată în mai multe feluri, fie așa, fie pe umăr. Arată bine oricum. Zara este magazinul meu preferat, de aici ajung să cumpăr cele mai multe lucruri de fiecare dată. Același lucru mi s-a întâmplat și de data aceasta, așa că haideți să începem cu lucrurile de la Zara. Primul articol este fusta aceasta tip pantaloni, în culoare navy, este un albastru închis, foarte frumos. În față avem pliseuri, în spate sunt pantalonii. Închiderea se face în lateral cu un fermoar ascuns, iar mărimea pe care eu o port este M la această fustă. Prețul întreg a fost 140 de lei, dar am găsit-o la reducere și am luat-o cu doar 40 de lei. Ce ziceți de combinația aceasta? Vine foarte fain. Acum, principal e fusta, dar mi-a plăcut și tricoul, l-am avut la îndemână și am zis să-l pun că se potrivea. Așa arată la spate. Vin perfect, cu buzunare, pliurile din față se așează foarte bine. S-ar putea să mai am câteva scame așa, dar arată super. La Zara în magazin am găsit aceste două produse care merg purtate atât împreună cât și separat. Este odată fusta aceasta de lungime maxi, într-un roșu superb, are buzunare și un elastic în talie. Și cămașa aceasta, din același material, un fâș lucios, plăcut la atingere. Cămașa este mărimea S, iar fusta este în mărime M. Așa arată fusta roșie, foarte fain vine. Am pus-o acum cu niște sandale tot roșii. Vine lungă, pliseurile din față îmi plac foarte mult, se așează bine. Avem aici buzunarele și, cum ziceam, în talie avem așa un elastic care face o prindere foarte faină. Nu strânge, chiar numai bine. Așa arată cămașa. Am pus-o acum împreună cu fusta. Bineînțeles, merge purtată și separat, dar arată foarte bine așa. Aș putea să o pun așa înăuntru. Aici merge închisă până sus sau lăsată mai descheiată. La mâneci. Așa vine pe mâini. Foarte faină. Următorul articol de la Zara este tricoul acesta tip bustieră. Uitați ce flori drăguțe are. Merge purtat atât la fuste cât și la pantaloni scurți. Este un tricou fain de vară, o să-l port la mare și nu numai. Așa arată bustiera, luată cu o cămașă și cu pantaloni scurți. O altă fustă foarte faină de la Zara este aceasta din dantelă neagră. Pe aceasta am găsit-o la reduceri și a fost 90 de lei, de la 160 de lei, foarte bun prețul. Are o crăpătură la spate care face ușor mersul și se închide cu un fermoar aici la spate. Eu o am în mărime M și abia aștept să o port. Așa vine fusta cu dantelă. Foarte fain se așează. E lungă până jos, căptușala e mai scurtă, dar arată foarte fain. Are șlițul acela la spate și în față vine totul perfect. Sper că v-a plăcut acest clip. Dacă da, nu uitați să-mi lăsați un like, dați și subscribe canalului meu, iar noi ne revedem foarte curând la un următor video. Pa!